de filozofie cu Cornel Moraru. Bună seara, dragi ascultători, și bine ați venit în lumea filozofiei. Eu sunt Cornel Florin Moraru, gazda dumneavoastră din această seară și, așa cum v-am anunțat, atât pe blogul Izvoarelor de Filozofie, cât și pe pagina noastră de Facebook, astăzi vom vorbi despre relația filozofiei cu literatura și despre modul în care filozofia poate deveni mai accesibilă cititorului de astăzi prin texte literare. Se spune adesea că filozofia se găsește în toate locurile și toate formele. Există o filozofie a cotidianului, o filozofie a științei, o filozofie a religiei și exemplele pot continua. De multe ori însă filozofia și-a găsit sălași în literatură, fie la modul propriu, fie prin exegeză. Acesta este și motivul pentru care dialogurile lui Platon, de exemplu, sunt considerate în același timp atât texte filozofice cât și opere literare. Totodată, acest fapt explică și apetența filozofilor pentru comentariul literar. Mai rar însă se întâmplă ca genuri literare propriu-zise să se formeze în jurul filozofiei și să aibă în mod explicit, încă de la început, un miez filozofic. Un exemplu de astfel de gen literar sunt povestirile filozofico-fantastice, un termen patentat de cunoscutul filozof al culturii și eseist Horia Vicențiu Pătrașcu, care desemnează o categorie de proză scurtă ce își propune să expună narativ nuclee filozofice de idei privitoare la condiția umană și la societatea contemporană în genere. Invitatul nostru de astăzi din studioul Radio România Cultural este chiar Horia Vicențiu Pătrașcu, doctor în filozofie și cadru didactic al Departamentului pentru formarea în cariera didactică și științe socio-umane din cadrul Universității Politehnice din București, autor de multiple studii filozofice în domeniile filozofiei românești și filozofiei culturii, dar și de cărți de specialitate, precum și de volume literare. Invitatul nostru este la ora actuală unul dintre cei mai importanți filozofi și eseiști din cultura noastră. Pretextul acestei discuții este apariția de curând la nou înființata editură Contemplatio a volumului Antiregele și alte povestiri filozofico-fantastice, semnat chiar de invitatul nostru. Bună seara, domnule Pătrașcu! Bună seara, mă bucur să fiu aici, să vă văd. Mulțumesc pentru introducerea extrem de onorantă și flatantă și sper ca măcar într-o anumită porțiune să corespund celor spuse de dumneavoastră. În primul rând, este o întrebare care a apărut în mintea mea atunci când am văzut volumul și cred că apare și în mintea ascultătorilor noștri. Ce sunt povestirile filozofico-fantastice și cum ați ajuns să concepeți un gen literar pornind sau bazat pe filozofie? Într-adevăr, e o întrebare foarte bună aceasta, un tip de întrebare care s-a formulat și altfel. De ce nu am folosit, de pildă, genul științifico-fantastic? E o întrebare care mi s-a mai adresat. Diferența dintre cele două, nu, un gen consacrat, științifico-fantastic, era la îndemână și mi-era simplu să continui în această zonă. Totuși mi se pare că e o diferență foarte profundă între cele două tipuri de narațiune, să spunem așa. În științifico-fantastic avem o substituire a ideii, să spunem, elementului tehnic și științific. În literatura SF, de fapt, este accesat un tip de imaginație pe care noi îl avem în viața de zi cu zi, obișnuită, și anume acea imaginație anticipativă, proiectivă,
cum să spunem, prospectivă. Nu trăim imaginându-ne ce se va întâmpla în clipa următoare, ziua următoare, anul următor și așa mai departe. Iar SF-ul lucrează pe această imaginație, însă proiectează într-un viitor îndepărtat, aproape intangibil, am putea spune. Exact. Aceasta ar fi diferența. De multe ori cei care scriu SF sunt oameni de știință foarte serioși, foarte bine pregătiți și anticipează viitorul neașteptat de bine. Sau în orice caz te poți gândi că e un viitor extrem de plauzibil, extrem de posibil, de probabil, să spun așa. Recunosc că am avut o perioadă în care am fost pasionat de SF-uri și am citit mai multe cărți din acest gen și ce mă fascina cel mai mult pe mine era puterea unora dintre autori, nu a tuturor, de a crea o lume plauzibilă aproape din nimic, am spune. La fel se întâmplă și în cazul povestirilor filozofico-fantastice. Cum s-ar diferenția ele de SF? Exact. În privința povestirilor filozofico-fantastice, și țin la această denumire, este, cred, solicitată o altă imaginație, un alt tip de imaginație, care îi putem spune imaginația reflexivă, să spunem așa. Și este o imaginație pe care o avem din nou în viața noastră de zi cu zi. E cea care intervine atunci când ne întrebăm ce a vrut să spună cineva, nu? Sau atunci când nu distingem foarte bine sensul unor întrebări, unor situații și așa mai departe și punem întrebarea care e ideea, nu? De multe ori oamenii ne surprind prin atitudini ambiguie sau, ambivalente și îi întrebăm frontal care e ideea. Ei bine, tipul acesta de imaginație sondează ideea din spatele unor realități, din spatele unor situații, din spatele unor întâmplări oarecare. Ar fi aici vorba despre un fel de, să-i spunem, imaginație interpretativă sau hermeneutică, într-un anumit sens? Exact despre asta e vorba. O imaginație hermeneutică, e foarte bine forjat termenul. O imaginație care poate uneori să excedeze chiar limitele simțului comun, nu? Și suntem acuzați în momentul în care ne exagerăm în acest sens că avem o imaginație bogată sau bolnavă. Deci cel care nu asistă la deliruri interpretative intuiește că e vorba despre o imaginație acolo. În momentul în care bănuim că în spatele unei atitudini sau o anumită intenție, nu? Sau un anumit program, proiect și așa mai departe, cel de față ne acuză că avem această imaginație. Deci intuiește că e vorba despre o imaginație. Ei bine, acest tip de imaginație este, pus la lucru în narațiunea filozofico-fantastică. Când vorbeați despre aceste derapaje ale imaginației în extrem, ale imaginației reflexive, mă gândeam într-un fel la diversi astrologi pe care îi vedem pe la televizor și care văd semne și minuni peste tot și interpretează. Asta e într-un fel o patologie a imaginației. Pe de altă parte, că cu toții avem într-un fel sau altul în anumite situații din viața noastră nevoie de această imaginație, însă mi se pare că lumea în care trăim nu o încurajează. Noi nu suntem încurajați să fim reflexivi, să punem întrebări, să sondăm sensurile lucrurilor, de cele mai multe ori suntem îndemnați să le luăm ca atare. Este oarecum povestirea filozofico-fantastică un fel de antrenament pentru această imaginație? Cred că este sau poate fi un antrenament pentru această imaginație, mai ales că povestirile, așa cum bine s-a remarcat de către valoroșii mei cititori, să spun așa, povestirile nu au un final precis, nu au un final precizat. Interpretarea este lăsată liberă, deschisă, în așa fel încât cred că pot fi un bun antrenament al acestei imaginații.
Da, o altă întrebare pe care am avut-o încă de când am văzut noua carte și știu că ea vine în continuarea unui alt volum pe care l-a scos, dacă nu mă înșel, în 2020, Ieșirea din Indiviziune, tot o serie de povestiri filozofico-fantastice la editura Icon și, sincer să fiu, nu cunoșteam editura Contemplațio până acum. Ce editură este aceasta? Mai sunt cărți scoase la această editură? Este o editură nou înființată, pe care am înființat-o eu. Trebuie să... Dumneavoastră sunteți și editorul acestei cărți, nu? Sunt și editor, cu această ocazie debutez în această activitate. Da, este o editură nouă, o editură pentru care am stat mult și m-am gândit dacă să public la propria mea editură. Intenționam de mult să înființez o editură, dar foarte mult timp am reflectat asupra îndrituirii publicării unei cărți de autor la propria editură. Mi se părea un pic, nu știu, că ar putea da de gândit sau că până la urmă poate și un anumit grad de impostură, nu? Tu scrii și tot tu te publici. Mă rog, lucrul acesta mai este încercat și la case mai mari, dar nu despre asta e vorba. Important este că m-am hotărât totuși. De ce? Pentru că înțeleg că editurile se confruntă cu tot felul de dificultăți. Am vrut să cunosc din interior aceste dificultăți și în orice caz să nu mai apăs eventualul editor cu propria mea solicitare în cazul nevandabilității și așa mai departe, încât mi-am asumat proiectul pe speze proprii, să spun așa. Dar nu este riscant totuși? Mă gândesc că o să vă ia mai mult timp pentru editare, pentru publicare, pentru promovarea cărții și așa mai departe. Cum de v-ați hotărât să vă implicați în această întreprindere care este lăudabilă și, din punctul meu de vedere, astfel de edituri sunt necesare în România, mai ales că dacă ne uităm pe piața de carte și Târgu Gaudeamus tocmai a trecut acum, sunt editurile mari care publică în special literatură comercială și din ce în ce mai puține, din păcate, edituri, le-am putea spune, de nișă. Să nu mai zic, pe domeniul filozofic aproape niciuna, doar editura Icon mai ține standardul ridicat. Da, este o întreprindere extrem de riscantă exact din punctul acesta de vedere. În mod paradoxal, editura se numește Contemplațio, dar pe mine cel puțin m-a incitat la o viață foarte activă, care nu mi era extrem de familiară. În schimb, satisfacția este enormă în momentul în care urmărești o carte de la începuturile ei, deci chiar când se formează ideea, nu în calitate de scriitor, și până ce o vezi în calitate de produs ca editor al ei. Deci ai imaginea completă a nașterii unei cărți, ceea ce nu e puțin lucru, cred. Întorcându-ne acum la povestirile filozofico-fantastice, în timp ce citeam această carte și aveam în bibliotecă alte cărți de specialitate pe care le-a scris dumneavoastră, mi-a venit întrebarea: de ce ați ales în ultima vreme această expresie literară a ideilor filozofice față de cărțile pe care le-ați publicat deja, Studiile în Cioran și așa mai departe? Cred că unul dintre motive a fost acesta. Am încercat să găsesc o modalitate de a sparge, cum să spun, obstacolele sau barierele unui vocabular mult mai specializat, așa cum este cel filozofic, și să ies înspre un public mai larg, poate familiar cu acest vocabular, acest tip de limbaj specific, dar într-un mod în care, zic eu, pot să practic filozofie, să le introduc filozofie în acest miez de, știu eu, de literatură. Așa cum se pune un medicament într-un miez de pâine sau de știu eu, o bucată de carne pentru
pentru a-i da unui animal, scuzați-mi comparația. Poate că asta este maniera în care încerc să mă adresez unui public mult mai larg. Pe de altă parte, să știți că am avut efectiv imboldul, sau cum să spun, nu cred că a fost premeditat lucrul 100%. Deci nu mi-am propus să transmit filozofie într-un mod literar. Lucrul ăsta a venit cumva de la sine. Și la un moment dat s-a întâmplat așa, într-un mod mai curând firesc decât premeditat, spontan decât căutat. Știm că tensiunea aceasta între limbajul tehnic al filozofiei, pentru că filozofia își propune până la urmă să dezvolte un limbaj tehnic și cât se poate de riguros, și limbajul mai deschis, ca să zic, al literaturii, este o tensiune de când filozofia. Expresia filozofică nu a început în formă poetică, până la urmă cu poemele presocraticilor. Și întrebarea mea este: cât de dificil e să traduci conceptele sau ideile filozofice în literatură? Cred că e foarte dificil, dar lucrul acesta nu l-am intenționat eu. Cel mult am intenționat să ilustrez sau să exemplific sau să exprim o idee, nu neapărat un concept, o idee filozofică care este foarte apropiată de o imagine din punctul meu de vedere. Și cred că am mai întâlnit la Sabato, dacă nu mă înșel, și la Borges, această abordare a ideii filozofice în valența, subvalența ei narrativă, imagistică. Cei doi, de altfel, sunt scriitori aflați cumva pe același plan de a privi filozofia. Filozofia este extrem de apropiată de literatură în sensul în care furnizează enorm de multe imagini, enorm de multe idei, iar literatura fără imagini și idei nu e nimic. În această trecere a filozoficului, să spunem, în narațiune, se pierde ceva, se câștigă ceva, în final, încotro înclină balanța? Experiența mea îmi spune că se câștigă. Eu cel puțin simt că am câștigat foarte mult venind în acest câmp al literaturii. Este realmente o experiență extrem de bogată, pentru că ai senzația că intri într-un alt tip de limbaj, într-un alt tip de lume propriu-zis. Izvoare de filozofie cu Cornel Moraru. Dragi ascultători, continuăm discuția noastră despre povestirile filozofico-fantastice alături de Horia Vicențiu Pătrașcu, doctor în filozofie și cadru didactic al Departamentului de Formare pentru Cariera Didactică și Științe Socio-Umane din cadrul Universității Politehnice din București. Autora multiple studii filozofice, invitatul nostru abordează domeniile filozofiei românești și filozofiei culturii, dar a scris și multiple volume literare și cărți de autor. La ora actuală, el este unul dintre cei mai importanți filozofi și eseiști din cultura noastră, iar pretextul discuției din această seară este apariția de curând la nou înființata editură Contemplatio a volumului Antiregele și alte povestiri filozofico-fantastice, volum semnat chiar de către invitatul nostru. Domnule Pătrașcu, aș dori să continuăm de unde am lăsat discuția noastră și să vă întreb dacă literatura este un vehicul mai bun pentru filozofie în contemporaneitate. Și când spun mai bun, mă gândesc mai bun în comparație cu formele tradiționale în care a fost transmisă filozofia, cum ar fi, de exemplu, tratatul, sistemul filozofic, eseul filozofic și așa mai departe.
Filozofia și literatura au coabitat, să spunem, cel puțin de un secol încoace. Nu dacă ne gândim la Camus, dacă ne gândim la Sartre, dacă ne gândim la Bergson, care a luat un Nobel pentru literatură, apreciindu-se probabil și expresivitatea lucrărilor lui, eseurilor lui. Nu, și la atâți alți și filozofi și scriitori, pentru că și dinspre literatură vedem aceeași mișcare de apropiere față de filozofie și față de lumea ideilor. Scriitorii de un secol încoace, repet, cel puțin un secol, scriu romane de idei într-un fel sau în altul. Întâmplarea este o modalitate de a exprima o anumită idee, uneori chiar o anumită ideologie, o anumită teză, din păcate. Acum, când vorbim despre povestirile acestea filozofico-fantastice, am observat că, deși sunt 8 povestiri în volum, ele totuși conturează o lume coerentă, chiar dacă aparent sunt povestiri disparate. Și această lume este sau pare a fi, cel puțin la prima vedere, una utopică, care, chiar dacă este proiectată în tărâmul fanteziei, totuși ne amintește înspăimântător de mult de lumea noastră. Și vreau să vă întreb, de ce ați ales să construiți o astfel de lume? Este realitatea în care trăim una distopică? Realitatea în care trăim este uneori distopică, alteori utopică, să spunem așa. Cred că are și părți frumoase, părți pozitive, afirmative, știu eu, vitale, dar și părți extrem de morbide și negative. Așa încât cred că și cartea mea de povestiri acoperă nu doar latura distopică, ci și cea utopică, cum bine ați spus, a existenței. Adică chiar și acolo unde sunt, să zicem, tonul e un pic mai sumbru sau perspectiva e un pic mai întunecată, în cele din urmă, cel puțin așa sper, există un motiv de speranță, există o lumină care măcar se întrezărește, nu, cum spunea, un sentiment al unui răsărit sau al unui început. Deci, cum să vă spun, nu cred că este despre distopie vorba, cât despre altceva, poate deasupra celor două variante, utopic sau distopic. Cum am putea numi această lume dincolo de utopie și distopie? Da, bună întrebare. Nu știu cum s-ar putea numi, dar simt că e ceva dincolo de ele. Vă propun atunci să îndrumăm și cititorii și ascultătorii noștri spre această lume și să luăm pe rând povestirile pe care le aveți în acest volum, să vedem cum înfățișează ele o lume fantastică, dar în același timp asemănătoare cu cea reală. Știți că astăzi am fi acuzați că dăm spoilere, așa să... Exact. Să dăm niște spoilere privitoare la carte. Și chiar prima povestire din carte este Agalia, o povestire care recunosc că mi-a plăcut foarte mult, poate pe podium, că toți suntem în timpul campionatului mondial de fotbal, poate pe podium se află acolo, o povestire despre o descoperire științifică și aici, uitați, tensiunea dintre filozofico-fantastic și științifico-fantastic, care face ca oamenii să fie conștienți, practic, în care momentul termenului de garanție al corpului uman vine. Și se face că astfel ei aleg, pentru a trăi mai mult, să trăiască în mod paradoxal mai puțin. Este asta o problemă pe care o întâlnim și în lumea noastră? E clar că e o problemă și în lumea noastră și cred că e o problemă foarte veche.
aceasta. E dilema aceea, trăim mai mult, mai intens și mai puțin, nu? Sau trăim mai puțin intens, mai căldicel și mult. Până la urmă e nevoie să faci o alegere între un trai mai moderat, nu? Și longeviv și un trai mai, știu eu, zbuciumat și mai radical și o durată de viață mult mai scurtă. Deci dilema este, cred că, de când lumea, chiar și când speranța de viață era una mult mai redusă decât în zilele noastre. Pe de altă parte, perspectiva aceasta, evident că este o notă ironică acolo. Ne înconjurăm de instrumente de măsurat. Ideea măsurării pașilor, cât de mult ne mișcăm, cât de... Am făcut 4539 de pași astăzi. Întotdeauna ne uităm să vedem și cu cât mai mult, cu atât mai bine. Dar m-am întrebat, evident, procedeul, să spunem așa, de creativitate este unul simplu. E o răsturnare a unei situații obișnuite. M-am întrebat dacă lucrurile ar sta cu totul diferit și la un moment dat s-ar descoperi, nu, această idee, s-ar confirma că, de fapt, cu cât ne mișcăm mai mult, cu atât viața noastră este mai în pericol, pentru că noi am avea o cantitate fixă de mișcări și în momentul în care se epuizează, viața noastră s-a terminat. Atunci ce am face? Ne-am mișcat în continuare la fel de mult sau am încetini? Ori soluția povestirii este aceasta, că oamenii intră într-o încetinire a ritmului până la absurd și preferă să trăiască mai mult, luând tranquilizante care să le oprească imboldurile spre mișcare. Țestomicina, celebrul extract de țestoasă. Exact. Pe de altă parte, mai este un plan al povestirii, relația cu mama, care cred că este importantă, relația personajului meu, Matei, dacă nu mă înșel, îl cheamă, nu, un adolescent de 18-19 ani care vrea să-și ia zborul, să plece, să se metamorfozeze, să iasă din relația cu mama lui. Deci ar fi și un plan de ordin psihanalitic, să spunem așa, în povestirea asta. Ce mi s-a părut interesant aici, că pe lângă că vedem și în lumea noastră o tendință de măsurare a oricărei acțiuni, este până la urmă o idee filozofică și, cum a spus, veche decât lumea în spate, anume aceea conștientizării faptului că suntem muritori și a modului în care reacționăm la el. Aici filozofia a dat diverse soluții. Care credeți că ar fi una dintre cele pe care le-ați alege dumneavoastră, să zic? Soluția privitoare la moarte. Da. Ce aș alege eu? Da, bună întrebare. Aș alege, probabil, aș fi tentat să aleg un anumit soi de nemurire, dar nu în orice condiții. Nu în orice condiții și e acea problemă, iarăși veche de când lumea, până când putem accepta viața fără să ne plictisim. Pentru că există și această variantă, să te plictisești de viață, nu să obosești de ea. Medievale aveau un termen pentru acest sentiment de oboseală de viață, de plictiseală, de lehamită, nu mai trebuie. Eu cred că e cel mai bun sfârșit al vieții atunci când pur și simplu ți-a ajuns. Când nu mai vrei să ai cunoscut de toate, și bune și rele, și nu mai vrei să continui. Cred că sfârșitul pe care în Cartea Sfântă, de pildă, în Biblie, îl avem de multe ori invocat. A murit sătul de zile, să spune acolo. Eu am avut un unchi și îl amintesc cu această ocazie, cu respectul cuvenit, care spunea, se apropia de 90 de ani, îi uram la mulți ani și spunea, nu mai vreau să mai trăiesc, am trăit suficient, mi-a ajuns, m-am plictisit. Sună pentru mine foarte promițător, să spun așa. Dar, pe de altă parte, evenimentele prin care am trecut în ultimii 2 ani, epidemia, de exemplu,
ne-a făcut să înțelegem că mulți dintre noi nu suntem sătuli de zile. Adică există un impuls al vieții, să spun, cum spunea Freud, care până la urmă învinge în multe situații. Și asta mă duce cu gândul la tema unei alte povestiri din cartea dumneavoastră, anume procedura, care este chiar despre o epidemie, însă nu este vorba despre un virus care ne afectează plămânii, ci un virus care ne afectează ochii, nu? Care se transmite prin ochi, prin privire. Aici ideea este una veche, antică și medievală, și anume că ochii, privirea noastră, emite o anumită rază și poate acționa asupra sufletului celuilalt. Și e vorba despre boala dragostei. În literatura populară avem de ochiul și așa mai departe. De aici ideea aceasta că prin ochi poți transmite o molimă, o boală foarte gravă. Și în al doilea rând, ideea din spatele povestirii este aceasta. Până la urmă, vizualitatea a fost extrem de criticată și este în continuare. Dar filozofia are, probabil că asta e mișcarea filozofică esențială, să treacă de la un câmp vizual, cel puțin de primă instanță, la un alt tip de câmp, poate auditiv, poate intelectiv, dar în orice caz să nu rămâi pradă a vizibilului. Și atunci, al doilea plan al narațiunii este acesta, nu cumva renunțând la vedere și intrând într-o orientare de ordin matematic sau de ordin științific, cu niște coordonate foarte clare, poate am avea o altă perspectivă asupra realității. De altfel, nu o perspectivă pe care o încurajează științele de astăzi, pe care a încurajat-o filozofia sau o parte a filozofiei până mai ieri. De altfel, mă gândesc că este o atitudine veche în cultura noastră, în măsura în care chiar Homer, poetul grecilor din antichitate, era de multe ori imaginat ca fiind orb, tocmai pentru ca ochii minții să poată vedea mai bine. Exact, foarte bună asocierea noastră și profeții în general erau asociați cu oamenii orbi, lipsiți de vedere. O astfel de societate, până la urmă, ar fi o societate de intelectuali și profeți, sau am pierde într-adevăr ceva pierzând? Povestirea lasă lucrurile nedecise și mai curând în sprijinul ideii oficiale, care este aceasta: fără vedere oamenilor le e mai bine, nu doar pentru că nu mai transmit boli, ci pentru că se simt mai bine, pentru că văd mai bine în mod paradoxal, simt mai bine realitatea. Dar evident este un final pe care puțină lume e dispusă să-l ia în serios, să-l ia ca atare, și de aceea spun că povestirea rămâne indecisă pe acest plan. Izvoare de filozofie cu Cornel Moraru. Dragi ascultători, revenim la discuția despre povestirile filozofico-fantastice ale lui Horia Pătrașcu, aici la Izvoare de filozofie. Și, domnule Pătrașcu, aș dori să continuăm seria de spoilere, ca să spun așa, cu o altă povestire care m-a impresionat, anume Multiplicarea, care răsună foarte actual, anume conectarea la creierele celorlalți pentru a le simți bucuria, emoțiile, trăirile, cum ar veni un fel de empatie dusă la perfecție, care de altfel este și propovăduită, ca să păstrez un termen religios, de companii cum ar fi Neuralink de Elon Musk. Despre ce e vorba aici?
Este vorba despre o imagine, să spunem așa, neputinței individului de a acoperi întregul existenței sau întregul dorinței lui de a fi și de a exista. E un vers al lui Blaga foarte frumos: dați-mi un trup, voi munților. Nevoia de a trăi în mai multe personaje, în mai multe persoane, în mai multe ipostaze de ale noastre. Deseori trupul nostru nu ne ajută să facă față dorinței noastre enorme de a fi, de a trăi. Iar la o anumită vârstă, așa cum este imaginat personajul din novela respectivă, puterile fizice scad tot mai mult. Și atunci imaginația ne duce sau îl duce pe personajul din povestirea respectivă la ideea de a se conecta prin diferite chipuri la creierele celorlalți oameni, în așa fel încât să-i transmită doar cele mai de calitate și intense și plăcute trăiri ale lor, încât acest individ recepționează bucuria în stare pură, venită din diferite categorii, din, bucuria erotică sau bucuria muzicală sau bucuria religioasă și așa mai departe. Imaginați-vă o minte cuprinsă de un extaz, format din mai multe tipuri de extaze, din mai multe tipuri de bucurii foarte intense. Aici, fără utilizarea corpului, practic, și prin această conectare directă la alte minți, nu cumva am ajunge aproape de conceptul aristotelic de divin, care era gândirea care se gândește pe sine și gândindu-se pe sine creează toată lumea? Ba, cred că se poate face asocierea asta. Și în acest caz multă lume, de fapt asta am observat și eu făcând rubrici de neuroștiințe aici la Radio România Cultural, că multă lume este reticentă la acest fel de intruziune în mintea altora și în propria ta minte. Credeți că o astfel de intruziune ar putea da naștere, să zic, unei noi dimensiuni estetice sau intelectuale a umanității? E clar că da, și e clar că deja lucrurile acestea se petrec. Noi suntem dispuși la a fi invadați, să spunem, din exterior, de a fi, parazitați de un alt simț. Ne deschidem pe toate ecranele, ne punem sufletele pe masă și așa mai departe. Unii își pun camere de transmisiune live în propriile dormitoare. Există acest fenomen, nu? Încât deja cred că ne apropiem sau cel puțin suntem mult mai disponibili pentru asemenea conectivitate. Cu toate astea, noi avem o barieră totuși, care este capacitatea umană de a empatiza, care, oricât de empatice am fi, este limitată. Nu putem să luăm bucuria celuilalt propriu-zis sau durerea celuilalt propriu-zis. Putem doar să ne imaginăm cum ar arăta ea. Însă asta ar crea altceva decât empatie, ar crea o trăire aievea, cum am putea spune, nu? Exact, da, asta ar fi invenția din această povestire, că îți transmite întru totul exact, riguros, trăirea, influxul neurofiziologic, să spunem așa, care înseamnă trăirea respectivă. Să trecem la o altă povestire, al cărui titlu m-a amuzat minim mărturisitorul, care este despre pur și simplu un om lipsit de simțul vinovăției. Și recunosc că în lumea noastră mulți oameni par așa, cel puțin la nivel declarativ, nu știu dacă la nivel profund, ca personajul povestirii dumneavoastră. Da, este o povestire care într-adevăr face trimitere la
un tip de personalitate lipsită de sentimentul culpabilității, de sentimentul vinovăției proprii. E vorba despre un copil de excepție, care la un moment dat se confruntă cu taina spovedaniei și cu ceea ce constituie fundalul doctrinar al spovedaniei, și anume ideea că orice om greșește, trebuie să greșească într-un fel sau altul, sau are un păcat în urma lui pe care trebuie să-l mărturisească. Ori acest copil nu acceptă pur și simplu această idee și își dedică viața dovedirii faptului că nu întotdeauna o asemenea idee se justifică și că, cel puțin în cazul lui, mărturisirea unui păcat nu are valabilitate. De aceea se transformă într-un mărturisitor al faptelor bune ale lui. El mărturisește toată viața ceea ce a făcut bun. Și să știți că asta e un obicei destul de răspândit. Astăzi, oamenii mai puțin sunt preocupați de greșelile lor, cât sunt preocupați să-i exprime ceea ce au bun în ei și de calitățile lor. Este vorba aceea, în CV apar doar reușitele. Exact. E foarte adevărat și ați intuit foarte bine. Probabil că acest tip de comportament se datorează acestei instituții a CV-ului, care a fost introdusă tot mai masiv în secolul trecut și am internalizat lucrul acesta. Ne raportăm la noi ca la niște persoane extrem de pline de merite. Nici vorbă de ceva vulnerabil. Ne ascundem vulnerabilitățile. Ne e frică să le mărturisim sau să le arătăm sau să-i facem pe ceilalți să le bănuiască cumva. Cu toate acestea, mă gândesc și la partea cealaltă, că vinovăția până la urmă este un afect, un sentiment moral. Iar un om fără conștiința vinovăției, lipsa de conștiință totală a vinovăției, este până la urmă un om fără conștiință morală. Putem spune asta despre personajul povestirii dumneavoastră? În măsura în care, într-adevăr, vinovăția este o origine a conștiinței morale, da, dar, pe de altă parte, să ne gândim nu la Friedrich Nietzsche, care consideră dimpotrivă că sentimentul culpabilității și vinovăției este doar o modalitate de a manipula, de a subjuga, și conștiința morală nu are de a face decât într-un anumit sens cu vinovăția, în sensul în care cineva este terorizat sau este subjugat prin culpabilizarea lui. De altfel, personajul meu din această narațiune are o conștiință morală în felul lui, în sensul în care îi folosește pe ceilalți, arătându-i cu degetul, pentru a se pune pe el în lumină. Din umbră, cumva. Adică, iată ce fac alții, nu? Iar eu, prin simplul fapt că arăt cu degetul, e clar că, prin deducție, stau foarte bine. Stau la polul opus. Că tot vorbim despre subjugare și despre cei care subjugă, se trece și la povestirea care dă titlul volumului dumneavoastră, Antiregele. Altă povestire savuroasă, trebuie să recunosc, care pentru mine este o povestire despre această lume în care unii dintre noi trăim, din ce în ce mai mulți și probabil în viitor și mai mulți, a social media, care creează, nu știu cum să zic, ocupații și funcții din nimic. Despre ce este Antiregele? Mulțumesc pentru apreciere și pentru interpretarea extrem de subtilă. Da, este vorba despre această lume în care fiecare este dependent aproape la modul vital de, cum să spun, placentar, așa, de a fi văzut, de a se vedea, de a fi oglindit într-o imagine. Avem un rege și un antirege. Antiregele, de fapt, nu este un om în narațiunea mea care vrea să ia locul regelui, ci e un om care descoperă ceva foarte simplu, și anume că el face
sau că el, de fapt, că el nu face ceea ce face regele. Și se apucă să spună lucrul acesta, își face un blog, un site în care anunță că, urmărind comunicatele Casei Regale, că el nu s-a întâlnit cu diferite personaje, că nu locuiește în palatul nu știu care și așa mai departe. Asta este singura lui ocupație. Deci este anti-personalitatea regelui. Este antipersonalitate, dar într-un sens mai curând apropiat de fizică, de exact asta mă gândisem la antiparticule. Exact, da. Da. Dar e interesant aici că, într-un fel, această activitate și această faimă până la urmă care provine din social media și de obicei este bazată pe observarea sau criticarea activității altora, își pierde izvorul, ca să zic așa, atunci când ceilalți încetează să mai facă lucrurile respective. Exact, da. Ceea ce se întâmplă și în cazul povestirii de față, regele intuiește cum ar putea să-l oprească pe acest personaj cumva uzurpator sau de-a dreptul uzurpator, pentru că el are o audiență foarte mare și regele cade într-o lumină ridicolă, este pus într-o lumină ridicolă. El de altfel fiind singuratic, este o audiență în mare parte online. Este o audiență exclusiv online, da? Și el este un tip singuratic și un tip care este condamnat la singurătate, pentru că dacă ar ieși din această poziție, nu ar mai fi antirege. Adică dacă s-ar expune și ar deveni mai important decât este. El este antirege rămânând neînsemnat, rămânând în interiorul micii lui locuințe. Și regele intuiește deci cum ar putea să-i vină de hack și să oprește din activitățile obișnuite, ceea ce lasă pe antirege fără obiectul muncii. Domnule Pătrașcu, aș dori să continuăm și cu celelalte povestiri, dar din păcate timpul nu prea ne mai permite. Însă n-aș vrea să încheiem emisia până nu mai vorbim și despre planurile dumneavoastră de viitor, atât în domeniul cercetării filozofice, cât și planurile editoriale cu nou înființata editură Contemplațiilor. În domeniul preocupărilor de cercetare am deja în lucru, să zic așa, sau aproape finalizat, de fapt, câteva manuscrise, câteva lucrări, o lucrare despre originea limbajului, o lucrare despre libertate și o altă scriere, să zicem, filozofico-fantastică, dar mai bine nu dezvălui exact subiectul. În privința planurilor editoriale mi-am propus să public autori mai puțin prezenți. E vorba despre un Emil Tardieu cu un studiu absolut excepțional, Plictiseala se numește, un studiu psihologic. Există studii despre plictiseală, Plictiseala pare cel mai plictisitor lucru, de ce am face studii despre el. Da, așa părea la prima vedere, dar să știți că este un studiu absolut savuros, o bijuterie literară și filozofică. Și alte titluri? Alte titluri, un Lovejoy aș vrea să traducem și să publicăm, o revoltă împotriva dualismului, un Ludwig Klages și de asemenea m-am mai gândit la unicul și proprietatea lui, Stirner. Cam asta ar fi în mare lucrările și autorii. Se anunță un plan editorial foarte interesant și o să vă mai invităm să vorbim atât despre studiile filozofice, cât și despre traducerile care și ele țin într-un fel de filozofie pe care le propuneți. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și ascultătorilor noștri pentru că și-au început weekendul pe ritmuri de filozofie. Eu sunt Cornel Florin Moraru și cu mine vă mai puteți auzi tot aici, pe undele Radio România Cultural, în zilele de marți, în cadrul emisiunii Orașul Vorbește și, desigur, vinerea la Izvoare de Filozofie. Pentru următoarele 3 săptămâni vom intra într-o mică vacanță și vom da emisiuni înregistrate. Tocmai de aceea profit de această ocazie să vă urez sărbători fericite și un an nou cu bine.